Fără balamuc, fără competiție internă de ochii lumii și fără sondaje manipulate ca să iasă cine trebuie, așa vrea PSD Vâlcea să stabilească lista pentru parlamentare. Președintele PSD Vâlcea, Constantin Rădulescu, a decis ca lucrurile să se tranșeze prin vot secret într-o ședință a Comitetului Executiv Județean Vâlcea, care are peste 100 de membri. Din acest for de conducere fac parte președinții de organizații din teritoriu, primarii, consilierii județeni și parlamentarii PSD de Vâlcea. În ședința Comitetului Executiv se va stabili echipa de campanie pentru alegerile din data de 11 decembrie 2016, precum și criteriile de performanță care, din calculele social-democraților, vor obține cel puțin 3 deputați și un senator. Însă, atenție, ordinea pe listă nu va fi bătută în cuie. Ultimul cuvânt avându-l președintele PSD, Liviu Dragnea. PSD Vâlcea, prin toate forurile statutare, dar și prin intermediul președintelui organizației, este garantul respectării democrației de partii și a prevederilor statutare. Tocmai de aceea, Comitetul Executiv Județean al Partidului Social Democrat se va întruni mâine, joi, începând cu orele 18, și va decide asupra listei pentru Camera Deputaților și pentru Senat. În acest comitet executiv, colegii își vor depune candidaturile fără proceduri teatrale și facem acest lucru întrucât principala noastră preocupare este, pe de o parte, să avem o listă bună, iar pe de altă parte suntem preocupați de faptul că e necesar să pregătim foarte bine campania electorală. Noi credem că PSD a avut anterior o guvernare foarte bună și că după aceste alegeri va reveni la guvernare. Ca ultimă observație, am să vă spun și dumneavoastră și telespectatorilor postului dumneavoastră, faptul că aceste liste vor fi analizate în final de către conducerea centrală a partidului, care va decide în consecință potrivit statutului Partidului Social Democrat. Senatorul Laurențiu Coca, deputatul Romeo Rădulescu, președintele organizației de femei Daniela Oteșanu, consilierul local Vasile Cocoș, consilierul județean George Mihăilescu, fostul primar Gigi Matei, consilierul județean Nicolae Spiridon, consilierul local Adina Dobrete, consilierul județean Vetuța Ciocan și primarii Dumitru Pearcu din Tomșan, Sorin Ghiță din Vlădești și Cristian Nedelcu din Drăgășani sunt doar câțiva dintre cei care și-au manifestat dorința de a candida pe listele PSD Vâlcea.